Salutare băieți și bine m-am găsit la un episod. Astăzi băieți o să facem ceva mai special. Astăzi vom face partea a doua, reacționez la TikTok-urile mele. Bun băieți, astăzi vom reacționa la TikTok-urile mele. Noi, aceste clipuri după care, dați-vă și voi că nu mai știu să vorbesc. Aceste clipuri sunt ieri. Uitați, acestea două sunt ieri și acestea, iar acesta este făcut de Diana, așa că nu vom reacționa la acest TikTok, vom reacționa la TikTok-urile mele, așa că haideți să vedeți acest TikTok, după cum îl vedeți, care va fi foarte interesant cu mașina, uitați. Eu astăzi nu mai am pe nimeni decât pe tine, viața mea. Nici toate la un loc nu te pot egala. Am renunțat. Eu astăzi nu mai... Bun, dacă v-a plăcut acest TikTok, nu uitați să dați inimă. După grații. Bun, nu știu de ce îmi dau eu inimă, dar îmi dau ca să pot să fac și eu mai repede, dar nu o să merg. După grații, fete ștafeta, așa cum trebuie de aici din capitală. Ne vezi și în cartiere, dar ne vezi și pe la sală. Băieții tatuați nu stau niciodată în casă. Dau cu pace de pe patru roți cu frâna trasă. Băieții negru, noaptea ne vezi doar la lumină. Ca lupii doar în haită, ieșim la lună plină. Noi n-avem nicio vină, ca ai tăi ne iau exemplu. Dăm drumul la distracție direct din centru. Voi nu sunteți pentru mine, niște Nici la asta nu vom reacționa decât puțin departe. de masculine. În oraș merit statuie. Vreau să fac statuie în fața porții. Să-mi iau avion când mă fioții. Să-i pun la față galben ca rămâian. Să-mi sărute până și statuia. E adevărat. Stau și mai dau un număr. Vreau să fac statuie în fața porții. Să-mi iau avion când mă fi. Femeie, iartă-mă să-mi spăl păcatul. Că tu mai mult de mine nu ai vrut destul. N-am știut cât de mult mă iubești. Te-am lăsat singur tu să trăiești. Alex, dacă o să spui corect ceea ce te întreb eu acum, o să primești ciocolată de viață. Știu că îți place asta, așa că spune-mi de 10 ori cuvintele de ce. De ce, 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 de ce? Ai pierdut. De ce? Ai zis 11 ori. Nu, stai! Uite, stați să vedeți ce am făcut, bă, din greșeală. Din păcate, telefonul meu nu a fost spart. Aceasta a fost o aplicație de pe TikTok. Nu credeți, băieți, că telefonul meu nu este spart, credeți-mă. Ia uite. Uite, văd ce-am spart telefonul. Ce zici? Ce-am spart telefonul. Ne uit ce asta a fost bombă. Bomba a fost. Deci, unde l-ai scăpat? N-am scăpat pe gresie acolo. Păi, Alex, dacă o să spui corect ceea ce te întreb eu acum, o să primești ciocolată pe viață. Știu că îți place asta, așa că... Poate vă întrebați de ce sunt două clipuri la fel. E bine, acel clip, stați așa, dar acesta l-am luat direct după cum vedeți că scrie aici, TikTok user, așa că l-am luat ca să am poza mea aici. Alex, dacă o să spui corect ceea ce... Bun, Voi muri. pe ăsta că v-am arătat odată. Acum nu am mai rămas nimic de spus. Gura lumii chiar te-a distrus. Pe drumuri diferite. Azi un suc și o cafea. Mâine încep să simți ceva. Vrei să stai mai mult cu el și treci la un alt nivel. aș vrea
din calendar, să șterg ziua când te-am cunoscut, doar să te scot din suflet. Nu pot că te iubesc prea mult, ce ai loc de inimă, nu pot să vergi o lacrimă. Inima mea ce ți-a făcut să o rănești atât de mult. Stop, e bine așa. Ora mediană. Mă vorbesc toți pe la spate, dar când apar vânta scoate, cu limba vă faceți cruce, că vă dau. E TikTok ăsta, mamă, frate, deci Pulpița e cea mai nebună și proastă femeie, credeți-mă. Cum așa ceva, ca Pulpița e pe val, piscina lui Dorian. Aceasta a fost piesa Maneaua YouTuberilor 3. Știți că am făcut eu acum un clip cu Maneaua YouTuberilor 3 și na. Acesta este de pe parking și am postat eu pe TikTok. Asta nu este chiar așa mare scofală, așa că nu o să reacționăm la el. Lasă un deget Decât la asta, băieți, haideți să vedem. jos dacă știi maneaua. Credeți-mă, băieți, haideți că acum o să vă zic cum am făcut eu chestia asta. Am ascultat-o prima oară ca să pot să fac atunci TikTok-ul. Ridică un deget dacă știi melodia. Scuză-mă, dar azi iubesc pe altcineva care merită toată iubirea. Ridică un deget. Talentul moștenesc de la tatăl meu, iar norocul și valoarea de la Dumnezeu. De la mama mea am frumusețea ei. Ține-te atunci, Ion. Un frizer nenorocit, mai. Mă place când era nu șmecher de să-ți cu vesi. Acum stai lângă mine. Bun, haideți că o să vă citesc aici ce scrie. Mașina asta nu o mai am, s-a dus la vânzare. Deci pe bune, această mașină atunci când am făcut eu acel clip cu car parking, nu a fost car parking roleplay, a fost un car parking de pe TutuApp. Am vândut-o, băieți. Și mi-e un dor de ea, credeți-mă, faimă. Aceasta este mașina din Finlanda când am cumpărat-o și este de vânzare, după cum vedeți că am vândut-o. Pronto, mergem în Italia, la furat din Spania, Anglia și Germania, Franța, Portugalia. Mă, nu mă place că sunt prea golan.